Salutare dragi prieteni și bine ați venit pe canalul meu de YouTube. În videoclipul de azi mi-am propus să vă arăt cum am făcut eu tăierea de tip vas la un măr din livada mea. Vă rog să urmăriți acest videoclip până la capăt și să-mi lăsați părerea voastră în comentarii. Dacă ați urmărit videoclipul până la sfârșit și acesta v-a plăcut sau v-a fost de folos, vă rog nu uitați să vă abonați, deoarece acest lucru mă motivează să fac cât mai multe videoclipuri de acest gen. Mulțumesc!